Erica, bine te-am găsit și mulțumesc tare mult că ai acceptat invitația mea. Mulțumesc și eu. Dragilor, pentru cei care vedeți materialul acesta, cu Erica am lucrat deja la pregătirea de la română, iar azi ne vedem să ne spunea mai multe despre toată experiența. Erica, cum ai aflat tu de noi? Acum ceva timp am avut foarte mult chef să învăț la română și am căutat pe net cum să înveți operele de la română mai ușor. Și primul Mhm. videoclip mi-a apărut tu. Ok. Și la final ai spus tu de start în bac și așa pe Instagram și apoi ți-am dat mesaj. Și de acolo a început Și totul. de acolo i-am zis lui mama că am auzit de tine și că am văzut că explici super bine și îmi place și I-ai arătat și mame videoclipuri cu mine care explica materia? da, Da. multe. Multe. Și ce părere a avut? Ce a spus? A spus că dacă eu înțeleg, e perfect. Și a spus că îi place și ei cum explici. Ai convins-o. Am convins, asta e cel mai important. Să rămână și mamei, da, dacă vede videoclipul. Bun. Erica, voiam să te întreb cum te descurcai tu la română înainte să lucrăm împreună? Pe la ce notă te situai? Cum învățai tu, practic? 5, 6, așa, cu indulgență. Ok. Și acum? Acum, pe la un 7, 8, Ok. Deci 7-8 real, nu pe copiuțe, pe așa. real, da, real, Real. real. Ok. Ce simți că a făcut diferența ca să poți să câștigi punctele astea în intervalul ăsta de timp relativ scurt, zic eu? Am fost foarte atentă și mi-a și plăcut. Ceea ce la școală nu prea se întâmplă. Mhm. Dar ce simți că au avut pregătirile mele de ai fost așa atentă, de am reușit să captez atenția? Cum explici? Și pot să pun aceeași întrebare de 100 de ori, că nu te superi și explici până înțeleg. Asta îmi place cel mai mult, pentru că de obicei eu când am avut meditații cu alte persoane și întrebam de mai multe ori, se supărau și automat mi era frică a doua oară să mai întreb. Asta am și zis, să știi de fiecare dată dacă ai văzut la pregătirile mele, că îmi doresc să explic de oricâte ori ai nevoie, că dacă ai nevoie de 100 de ori, să-ți explic de 100 de ori până înțelegi materia, tu știi? Că fiecare elev e Da. diferit până la urmă. Bun. Ce simți că avem noi la pregătire diferit față de alte pregătiri? Vă implicați foarte mult. Adică nu sunteți doar așa, intru, le explic ce le explic și gata. Sunteți foarte implicați cu toți copiii, cu toată lumea și asta mi se pare fascinant. Stăm cu ei, le explicăm de 100 de ori și tot așa. Da, exact. Da. Dacă mama ta sau tu ai dat timp înapoi, ați dat timp înapoi, te mai înscrie la noi la pregătire. Da. Și m-aș înscrie chiar și mai devreme. Mai devreme. Da, ca să pot să fiu la zi cu toate lecțiile, cu toate operele, cu Mhm. toată la română. Da. Când crezi că e cel mai bun moment? Care e cel mai bun moment în care să te înscrii la pregătire? Depinde de om, nu știu. Când vezi că nu poți și nu poți să înveți și nu înțelegi nimic, atunci e cel mai bun moment. Și când chiar îți dorești să înveți. Da. Tu te-ai înscris și când îți doreai să înveți, când ai ajuns tu singură la ideea asta. Da, nu cu gura lui mama. Deci tu singură, nu... Ok. Cum ți se pare platforma, mentorii, comunitatea? Ce-ți place ție cel mai mult din beneficiile noastre? Faptul că dacă nu înțeleg ceva în webinar și mi-e rușine să întreb, pot să intru oricând pe platformă și să mă uit din nou la lecție și să dau înapoi unde n-am înțeles, unde explici tu și așa. Asta mi se pare foarte tare, că sunt toate lecțiile pe platformă. Ok. Deci de oricâte ori ai nevoie, stăm cu tine până înțelegi materia la perfecție, da? Da. Bun. Uneori chiar mai mult de 2 ore. Ori, la cât am ajuns să ținem webinarii? Până la ce oră? Adică cât de mult să țină? Păi, gândește-te că mă uitam la un webinar de vreo 3 ori într-o zi. Mamma mia, deci un webinar care are minim 2 ore. Da. Deci... Și întâi scriam lecția și apoi mă uitam la explicații. Mhm. Și ajută? Poți să înveți așa? Da, mă ajută. Chiar Ok. mă ajută foarte mult. Până și doamna de română a văzut că e o schimbare la mine, că prea ridic mâna așa la ore. Cam des. Mai des Da, ca de obicei. asta e un lucru foarte bun, bravo. Asta e foarte bun. Da, Mulțumesc. întrebarea mea ar fi dacă, să zicem, ar vedea videoclipul ăsta un elev de clasa 11 sau a 12 care Așa. poate și-ar dori și el să înceapă pregătirea. Ce îi transmite tu lui? Să o facă, să-ți dea mesaj, să vorbească cu tine, pentru că e ceva super wow. Merită? Și da, merită 100%. Poate și mai mult de 100%. 100%. 100% plus 1. Da, exact. Ok, bun. Dacă ar fi să rezum tu toată pregătirea într-un cuvânt, ce cuvânt ai alege? Fascinant. Fascinant? Da. Super. Erica, mulțumesc din suflet de părere astăzi și de recenzie. Și dacă vezi videoclipul ăsta și ești în clasa 11 sau a 12 și vrei să te ajutăm și pe tine, apasă pe butonul de mai jos și programează-te la o întâlnire unde să afli toate detaliile despre pregătirea noastră.